a vrut să traverseze vama cu certificatul COVID fals. Este năzdrăvânia unui sorocean care a încercat la ieșirea din țară să prezinte un certificat privind rezultatul negativ al testului COVID-19. Actul fals a fost depistat și pe acest caz a fost pornită urmărire penală, despre care a fost sesizată și primăria municipiului Soroca. În baza unei informații transmise către primăria municipiului Soroca din partea poliției de frontieră, precum că un locuitor al municipiului Soroca a încercat la intrarea în țară să prezinte un certificat fals privind rezultatul negativ al testului COVID-19. Actul fals a fost depistat și pe acest caz a fost pornită o urmărire penală. În acest sens, primăria municipiului Soroca atenționează cetățenii municipiului să nu încerce să meargă la falsificarea astfel de acte. Persoanele care nu vor respecta prevederile hotărârii Comisiei Naționale Extraordinare de Sănătate Publică riscă să fie pedepsiți conform legislației. În prezent, angajații Poliției de Frontieră continuă cercetările pentru a depista și pedepsi persoanele implicate. Cetățenii care doresc să traverseze hotarele țării se pot documenta prin intermediul site-ului oficial al Poliției de Frontieră.